Florinel Coman, eu sunt la bază acum, deci ca să nu e antrenament, mâine e antrenament. Ca să-i dau replica acelui băiat. Da? Da. Și Florinel este la sala de recuperare, care are glezna cât umărul tău. Da, cred. Îmi pare rău. Ne pare rău pentru Florinel. Nu? Nu se poate așa. Să venim, avem var. Nu, varul e bun pentru pariuri. Și tu-l vezi pe Florinel acum și are glezna cât umărul meu? Păi e umflată glezna. Da. Bine, Gigi. Deci nu se poate. Bine, așa mulțumim pentru intervenție. Și eu vă mulțumesc și dacă vrea băiatul... Mâine facem, când e antrenament, să vedem, dacă da? Dacă vrea sursă sigură, să mă sune pe mine, că îi dau sursă... Gigi, ești scump, ne coși mult, las, mai bine nu. Nu am nevoie de niciun banc, că stau bine, stai liniștit, vă dau vouă, luați voi. Da, uite, râde Coste de tine, că na... Și el, dacă ai zis, Cristi Coste, îmi scrie acum, râde și el de tine. Păi da, mustața e la bază, care are voie, dar n-are voie la antrenamente, are voie la bază că nu sta antrenamente. Uite-te, nu vreau să-ți dau pe cineva la telefon, da. Să vezi dacă am voie. Yeah. Dar ia toate live-urile mele lui Cristi Costea, spune să ia live-urile nu mele. Nu mă știu, știu, glumește Cristi, acum știi cum e, ți-o dă și el frumos cu mantă. Na. Da, dacă are probleme să mă sune. Da, bine, și vă și întâlniți, tu și 10 băieți și el. Nu, hai mă că glumim. Gigi, nu știi de glumă, ce e? Nu, dacă te-am spus. Păi și pe cine ne dai la telefon? Că ai zis că ne dai pe cineva la telefon, pe cine ne dai la telefon? Nu, mai, hai, lasă, că nu mai pun Daniel pe Florinel. Nu, lasă, e mai bine așa. Bine, Gigi, mulțumim. Foarte bine că eu intru în emisiuni și la Gabi Sapta îi dau și nu-ți dau toate informațiile ție, mai dau și acolo, că și ăla e tot fratele nostru, prietenul meu. Bine. Și a muncit cu mine cam 3 ani de zile pentru toate lucrurile astea pe care eu le-am realizat. Să aducem suporterii, domnul Vochin, să aducem suporterii la stadion, că știți bine, bătea vântul pe stadioane. Și uite că s-a făcut un lucru foarte bun din partea noastră a liderilor de galerie, să aducem lumea la stadion să vadă fotbal, dar să nu vadă măcel. Da. Cred că asta ar trebui să facă domnul Burleanu, să ia măsuri că e președintele Federației Române de Fotbal. Alo, domnule, cum te numești? Din camera VAR. Dumneata n-ai sesizat arbitru de tușă? Ia-ți un frumos an de zile, du-te și studiază, du-te în față și dumneata, domnul Sfeșnic, că nu ai luat măsurile astea, stai un an jumate că ceea ce ai distrus campionatul ăsta și anul trecut și că distrugi peste tot unde te duci. Ia mai stai tu liniștit și nu mai te duce nici pe la UEFA, nu mai te duce că... Da, Gigi, ce anunți mâine pe suporter la ora 16? O să atunci o să auziți. Da? Da, pe și atunci dacă spun aici la tine, pentru ce mai fac eu mâine live la ora 16? Am înțeles. Și joi facem live de la echipă și ți arăt și ție cum să fac antrenamente. Ok, e regulă, rămâne așa atunci. Aha. Bine, da, deci pregătiți revoluția, înțeleg, da? Nu pregătesc nicio revoluție, că nu suntem noi oamenii care să facem revoluții, că e mai greu să mai faci revoluție în România asta la ce se întâmplă în țara asta. E mai ușor, mai greu. Problema noastră este că domnul Burlean, noi niciodată nu a fost niciodată contestat de noi. Dar dacă nu ia măsurile care trebuie și mi se pare corect să le ia, că le ia corect acum, nu vine cu, vezi, Doamne, din auzit. Se vede meciul clar, eu am văzut meciul în reluare, deci are toate condițiile de a lua măsuri drastice împotriva arbitrilor, pentru că sunt obișnuiți, a greșit, nu-i nimic. Hai, lasă-l, trimite-l, mă, deleagă-l, nu-l mai delega la Steaua cu aia, deleagă-l la Craiova cu Liga a doua, Craiova cu nu știu cine. Nu mi se pare corect să facă lucrul ăsta. Nu! Stai 10 etape și du-te pe drumul tău, că altă dată să știi să nu mai greșești. Mulțumesc! Așa mi se pare corect. E regulă, mulțumim, Gigi!